Astăzi, în jurul prânzului, un echipaj din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Giurgiu s-a deplasat la un bloc din zona Casa Cărții pentru a înlătura o bucată de tencuială care putea oricând să provoace o tragedie. Cu ajutorul autoscării, pompierii au urcat până la nivelul etajului 4 și au desprins o parte din tencuială, bucată cu bucată, astfel încât să elimine riscul unui pericol în zonă. Am fost solicitați pentru o intervenție la înălțime de către locatarii acestui bloc și am intervenit, după cum ați văzut, am îndepărtat pericolul. După cum se vede, tencuiala putea să cadă oricând, să pună viața în pericol a cetățenilor. Ați mai intervenit aici, în acest bloc? Până acum nu. Nu, n-am mai intervenit. Intervenția pompierilor a durat mai bine de 20 de minute. Locatarii blocului au probleme cu fațada blocului de mai bine de 4 ani. Oamenii spun că au făcut sesizări către administrația blocului, însă din lipsa banilor nu s-a luat nicio măsură.